Bine ați venit în studioul artistii Steaua Albastră MM. Misiunea program Steaua Albastră continuă. Astăzi, 11 iulie 2020, Bușteni, îl am ca invitat pe Alexandru Neacșu, un om între oameni, care vine cu un spirit hiperborean, efervescent, pentru a manifesta o lume care părea pierdută, o lume apusă într-o paradigmă existențialistă a noului, la care încep să se raporteze tinerii noștri. Mulțumesc mult pentru prezentare. În primul rând este o onoare și o mare bucurie să fiu invitat în cadrul proiectelor pe care le ofer și aduce un plus spiritului românesc și regăsirii spiritului românesc. Putem începe atunci cu spiritul ancestral, care spiritul ancestral, și găsește acum manifestarea prin noi, cei care ne-am trezit. Exact. De unde și-au practic rădăcina strămoșii noștri și noi ca urmași. Și o să vorbim puțin de zona Bucegilor, de lanțul munților Bucegi, de leagănul civilizației. Leagănul civilizației umane, practic, de aici au plecat toți înțelepții și toți preoții îmbogățiți practic cu cunoașterea divină și au dus cunoașterea peste tot pe acest plan existențial. Este o zonă foarte puternică energetic, acolo unde avem practic rămasă memoria Sfinxului, memoria primului creator și memoria akashică. Akashică, da, câmpul akashic, care conține toată informația ce menține această realitate. Istoria de la începuturi până în prezent. Exact, istoria practic când a fost creată realitatea, s-a conceput și povestea care menține prezentul și viitorul. Noi practic avem anumite permisiuni în aceste limite de a ne juca, de a experimenta. Să continuăm jocul creației. Asta exact, este important. Da, jocul creației. Și sună ca o provocare și pentru cei care se simt neputincioși și au senzația că la un moment dat nu au posibilitatea aceasta de manifestare a spiritului exhaustiv care îi copleșește la un moment dat. Cum să facă să-l manifeste? Vreau să iau de la început. Deci, practic, creația putem să o rezumăm ca și arta divină, arta lui Dumnezeu. Perfect. Unde, dacă ar fi să luăm cel mai bun pictor, cel mai bun arhitect, toate îi s-ar atribui Tatălui Ceresc, care în acea putere și simbioză între emoție, între inima creatoare și scânteia materializării informației, a reușit să ne aducă acest dar și acest tablou viu ce reprezintă creația. Cea mai ușoară cale ar fi practic să ne raportăm ca spirite și fractali divini la această armonie între esența creației, între iubire și scânteia aceea care aduce tot timpul nou. Practic noi să recreăm în fiecare moment în conformitate cu simțirile și idealurile noastre, o lume mai bună și să încercăm să armonizăm practic între toți oamenii, să existe această armonie de uniune, de direcție și de... Și care este, să zic, impropriu spus, tehnică, dar totuși care este tehnica de manifestare în afara potențialului creativ? Prin artă? Prin artă, să stimulezi? Sigur, da. Păi arta este cea mai scurtă legătură, practic, cu exprimarea spiritului creativ din oameni, spirit pe care îl avem moștenit ca și fractal de la Dumnezeu. Artă o găsim peste tot în jurul nostru, nu numai artele recunoscute, clasic, pictura, muzica, până și oamenii din industrie, dacă au creativitate și se deconectează de latura asta repetitivă, pot aduce ceva nou și inovativ.
Toți acești oameni care îți ascultă mesajul pot să primească prin tine motivația că o nouă lume se poate contura în acești cu parametri. siguranță, în acești parametri, de obicei la timpuri de răscruce, când a trebuit practic o echilibrare în structura socială și a creației, au venit oameni care să rearată calea către calea dreaptă, călăuze, da? exact, pentru a redeschide acel potențial creator din noi și de a reuni și armoniza latura masculină, care e de obicei cea logică, electrică, cu latura feminină, cea extrasenzorială, ce ține de iubire și de creație. Când ești pregătit, maestru apare. Când ești pregătit și ceri informația, maestru apare. Cel mai bun maestru de obicei o să te încurajeze să cauți în interior, să fii atent la mesajele pe care le primești. De fiecare dată scoate în evidență calitățile, nu vorbește despre aspectele exact, negative, doar despre unele vulnerabile pe care le poți alchimiza. Corect. Eventual, aspectele negative ce pot veni, vin ca să te întărească, să înveți o lecție și să poți să treci mai departe. De obicei, când o lecție nu o primești și nu vrei să înțelegi pilda din acel eveniment sau ea se repetă și vine din ce în ce mai puternic. Mai puternic, aici și pe urmă poți să cazi în latura aceea că numai mie mi se întâmplă lucruri negative, că de ce mă urăște Dumnezeu, Doamne ferește, nu există așa ceva. Dar cum îți dai seama că este o lecție și cum ți-o însușești și apoi să totul ține de conștientizare, de a o repeta. De conștientizare, oamenii care cer deschiderea asta spirituală și încep să armonizeze latura de gândire electrică cu latura empatică ce pune în mișcare lucrurile, o să înceapă ușor să înțeleagă, practic, Arta ajută la ridicarea nivelului vibrațional, la mișcarea energiilor în corp. Apropo și de muzica, ca și coloană sonoră, am ales o muzică de background mai modernă, mai aproape de timpurile curente, da. Raportările tinerilor. Dansul pune energiile în mișcare, se deschide, practic se deblochează centrii energetice, corect. Și atunci, mesajul... acel flow, acea curgere este mult mai lină, mult mai fluentă, da. Cursivă, fără întreruperi. Exact, nu mai blocajele. Poți intra în albia aia curgerii atemporale. Și atunci când intri în albia respectivă, o să ai informații și primești și pe latura artistică și pe latura de dezvoltare tehnică. Practic te conectezi la acest egregor câmpakașic de care vorbeam la început și ai acces la informația din toate timpurile, fie de la început, Dacă ar fi să dăm o definiție picturii din punctul tău de vedere, cum ai formula această pictura? Aș vedea-o ca o absorbire subiectivă trecută prin emoția celui care interpretează tabloul și prezenta ca atare. Deci, practic, captarea imaginii prin subiectivitatea și filtrul inimii și percepției pictorului. Se stimulează vizualul. Se stimulează vizualul, da. Mulți artiști moderni poate să schimbe puțin aspectul, să-i dea, cum am zis, trăsături moderne sau trăsături mai drepte. Deci, practic, trecem prin filtrul emoției pictorului. Ceea ce e foarte frumos că te conectează prin percepția lui, deci se creează o legătură empatică. Prin filtrul cunoașterii personale. Da, acelui care a creat, a realizat acea pictură. Exact, da. Trăirilor profunde. Scrisul, da, stimulează și ajută foarte mult la ancorarea unor idei, principii,
emoții. Practic noi prin scriere îi dăm formă și repetiție în subconștient acelui concept. Și e mult mai ușor, de exemplu, dacă îți dorești ceva foarte mult, un exercițiu foarte bun este să-l scrii dimineața, imediat după ce te-ai trezit, când încă ești pe stările de alfa și cerurile sunt deschise în momentul respectiv. Și atunci materializarea acelui concept sau dorințe este mult mai... Am discutat și în interviul anterior cu maestru Marin Gușter, profesor emerit de muzică și yoghin practicant, despre revelația prin scris. Păi, Maria, trezește-te la ora 4 dimineața, că cerurile sunt deschise, iar ziua de muncă la ora 4 începe. Cum era odinioară, da, așa este, corect. Și adevărul e că atunci, în perioada aceea între 1 și 4 dimineața, când luna e cea mai activă și energia magnetică, cea care să leagă de partea creativă, extrasenzorială, e la punctul culminant, atunci ai și cele mai mari viziuni. Dacă nu ești obosit și ești în arta scrierii sau compunerii, e foarte binevenit acea perioadă pentru dezvoltarea și îmbogățirea pachetelor emoționale și creaționale. Super spus. Și raportarea aceasta la ritmurile primordiale, la stările primordiale. La fluxul acela adus de liniște, lin este, în apa magnetică pe care o aduce și o influențează luna. Știm foarte bine, marele sunt influențate de lună, deci există acolo o sinergie magnetică între apă și lună. Și acolo sunt și valurile din care noi ridicăm ideile sau calmăm apa să vedem liniștea primordială. Depinde la ce ai nevoie la momentul respectiv și la ce te raportezi. Totul e în funcție de vibrație și deschidere. Să intrăm puțin, să facem o conexiune acum cu scrisul și cu lumea cinematografiei, cu scenariul de film. Cu scenariul de film. Acolo cu finalitatea filmului. Acolo, practic, este un amalgam de arte, de expunere a imaginii, de expunere sonoristică și, practic, uniunea acestor arte adusă prin puterea filmului a putut transmite mai multe mesaje, a putut transmite mai multe emoții. Asta eu am zis într-una dintre cărțile mele, în Ieșirea în exil. Spectacolul și filmul reprezintă ultima inițiere, pentru că toate artele se adună acolo, da, într-o simbioză. Poți exersa pe toate. Așa este și îți poți exprima toate laturile acestor arte concomitent. Și toate laturile personalității tale care se regăsește în acest sincretism al artelor. Putem spune că filmul sau prezentarea în mișcare e cea mai aproape de realizarea creatorului, de o artă în mișcare, deci o artă animată. Replica finală, dar care se continuă cu altă replică, ca într-un vortex așa. Ca un vortex de recreare și de reexprimare a emoțiilor și personale și comune, ce țin de egregorul și de... Iar regizorul, cum îl vezi? Regizorul trebuie să transpună cel mai bine ideea, evident că comunică cu scenaristul, trebuie să transpună... Scenaristul ca regizor secund, de cele mai multe ori când regizorul trebuie să mai intervină, maleabil, Când așa și ar trebui să fie normal, pentru că ideea, sămânța a fost plantată de scenarist și a avut o anumită viziune și un regizor bun poate să prea să comunice, să lase fluxul ăsta deschis și să intervine decât acolo unde știe el din experiențele trecute că se poate poate să adauge poate sensibiliza mai mult publicul din experiență. Ca imagine și ca mesaj. Ca mesaj, exact. Dar cea mai bună expunere și cele mai reușite filme și structuri cinematografice, practic seriale și așa mai departe, au fost când a existat această simbioză și comunicare între regizor și scenarist.
pe platou, invitat pe platou ca împreună să recreeze un spațiu de manifestare a unor noi paradigme. Actorii care sunt, acolo e practic un microcosmos care trebuie să funcționeze la nivel, cum am zis, și emoțional și de relaționare în gândire pentru a scoate cu adevărat o artă de a ieși ceva frumos, reușit. Și ei au capacitatea asta demiurgică de a instaura într-un fel noua lume. Da, pentru că influențând foarte mult și impresionând telespectatorii, automat se creează acolo niște programe informaționale, iar cum bine știm... Prin feedback. Prin feedback, da, se creează un loop, un ciclu, că asta și reprezintă realitatea, că vorbim de recreere, hora, acest mare joc, dans, este practic o oprire, ho popular, oprire, în ra, care este un morfem și de repetiție, dar și de lumină, că avem ra, sare, răpus, deci ne raportăm la soare sau lumină. Și automat, când influențăm, e foarte important ca oamenii care fac artă să fie conectați la Dumnezeu și să trimită un mesaj de armonizare între toți cei care locuim în acest spațiu. Și practic acea influențare subconștientului, ca în Matrix, că toți suntem în timpurile moderne, apare ca un subprogram în cultura noastră socială și menține noua paradigmă. De-aia informația în formă ții, deci forma pe care o menții și o repeți, îți dă realitatea în care tu trăiești. Deci din Matrix, din labirint, putem ieși prin niște raportări. Da, aici ar fi secretul preoților Zalmoksha. Ieșirea din labirint înseamnă conștientizarea că tu practic ești într-un ciclu de repetiție, într-o horă, într-un dans. Trebuie să ai întâi conexiunea asta între suflet, armonizarea între suflet și minte. Avem armonie și secretul geților de a citi și scrie invers circuit. E în om, ra, în om este lumină. Atunci când realizezi că toată lumina creatoare îți aparține ție, cum au spus și mari înțelepți, mergi în interior pentru a vedea gloria divină și gloria lui Dumnezeu, atunci practic realizezi că poți modifica aceste sfere, cicluri, roata veveriței, cum se mai spune, roata morii, și poți transpune la o lume mai apropiată de noul tu. Este necesar să se realizeze un grup format din cei care dețin memoria akashică, cei care au conștiința de avatar, pentru a putea reprezenta un model colectiv. Este necesar, evident, cum filmele sunt o expunere și un mod de a direcționa gândirea, la fel cum am vorbit de momentele de răscruce, când se face un salt important de conștiință, de știința conelor, trebuie să vină și astfel de oameni ca să-i călăuzească, să-i ajute pe ceilalți în procesul de regăsire, că practic noi ne regăsim, exact ca și realitatea pe care o reconfigurăm și o recreăm, ne regăsim potențialul din noi. Realitatea recreată în funcție de dimensiunea de conștiință atinsă. În funcție, și de propria trăire. Și de propria deschidere a evoluției, că practic adevărata evoluție spirituală este deschiderea acestei conștiințe ca fluxul de informații și de iubire să poată circula. Cum ziceai foarte bine, mulți foloseau deschiderea și activarea centrilor. Avem 7 centri, ne raportăm la lumină, că lumina se separă în 7, în Rogvaiev, în 7 culoare. O culoare, un culoar. Te referi la un culoar deschis, da? Și tu trebuie să ai toate culoarele deschise, să percepi informațiile pe fiecare culoare, adică din toate... Atracția magnetică între aceste persoane este reală? Este posibilă? Este foarte reală și cei care își deschid inima și o armonizează cu mintea, de obicei mintea, dacă a fost antrenată
în a gândi doar ceea ce poate fi observat, blochează nou și după anumite vârste e foarte greu să prezinți oamenilor că există mult mai mult decât ceea ce se vede. Dar cei care reușesc să-și redeschidă această empatie și armonizează cele două energii, masculin-feminin, cu siguranță vor primi mesaje, viziuni, vor găsi oameni, parcă te știu de undeva, știu că te-am mai văzut în alte vieți, da, relaționează imediat cu persoanele respective și atunci să faci un declic și la nivel de suflet, la nivel de supraconștient își dau seama că... Imaginația presupune riscuri? Trebuie să existe și o disciplină a imaginației, imaginația cum este... rigurozitate? Da, deci poți să ai o imaginație controlată în sensul în care trebuie să ai o armonie cu ceilalți, adică să nu creezi ceva care poate dăuna celorlalți sau ceva fals. Chiar dacă ți-a venit o inspirație de la un alt fractal, o altă persoană cu care rezonezi, e bine să pui în evidență canalul pe care ți-a venit inspirația, așa e recunoașterea și uniunea practic că noi împreună putem schimba realitatea și putem da forma. Deci aprecierea practic de informație de unde ai recepționat-o, ce ai adus tu nou, trebuie practic prezentate corect. Dacă te duci pe o latură negativă de control și așa mai departe, adică dezarmonizată de lume, într-un final automat în tine se creează un mecanism de frică pentru că ai obsesia să menții controlul, cum poate fac unii oameni de la puterea... Realitatea în care trăim nu se poate schimba prin agresivitate. Sub nicio formă, se poate schimba prin... Agresivitate deja o raportăm la energie de frică, pentru că vrei să conservi ceva și frica înseamnă îngheț. Dacă ne raportăm la a modifica ceva, trebuie să ai deschiderea aceasta evolută, adică spirala evolută este spirală în mișcare pentru a aduce noul, pentru a aduce o schimbare. Dacă nu există mișcare, înseamnă că este conservare. Servim vechea paradigmă. Pe 9 iulie, după ce ne-am întors din munți, cu această frumoasă experiență de la Sfinx la vârful Omul, subtitulatura Cavalerii Sfinxului, care a mers foarte cursiv. Foarte am rămas la telecabină vreo 3 ore. Și una dintre doamne a pus o muzică foarte antrenantă, stând acolo la coadă, așteptându-ne să ne vină rândul. La un moment dat încep și eu să dansez și spun, dar de ce atâta agresivitate în lume? Până la urmă o revoluție a dansului. Să ieșim toți în stradă, să dansăm, energiile se mișcă. Foarte bine ai zis, dacă apare blocajele acelea energetice, decât să le eliberezi prin ură, prin luptă, cel mai frumos e prin dans, de-aia ne-au și lăsat, exact, să poată dezolva acea energie blocată, se eliberează frustrarea poate acumulată. Se ridică energiile se alchimizează. Plus că dansul, în mod normal, implică comuniunea și simbioza în mișcare cu cei din jurul tău. Și automat nu mai poți să ai acea ură când tu empatizezi și devii prin dans unul cu partenerul de dans sau cu partenerii, depinde de... Se deschide foarte mult anahata, chakra inimii și în această iubire necondiționată fiecare intră unul câte unul prin... Cum era înainte la centrele culturale și erau mult mai apropiați cei de la sate, se armonizau la astfel de evenimente. Exact. Și erau mult mai mult mai buni și mai... sâmbătă seara sau... Da, în ora de petrecere, că sâmbătă e asociată lui Saturn. Cum se numeau aceste adunări? Îmi scapă acum numele, Alexandru. Se numeau cumva aceste evenimente... Eu știam că desfășurau în centrele culturale sâmbătă seara, nu mai știu exact cum se numeau. Și la centrele culturale, dar și mai jos în timp, apropo de romanul Ion al lui Liviu Rebreanu, se adunau seara la horă. La horă, da. Da, așa deci este. o formulare mai și lungă. Revenim chiar la secretul horei, care reprezintă dansul creației
și aceeași explicație. Și unirea dintre yin și yang. Uniunea Da, dintre yin și yang. că de obicei se punea o domnișoară, Da, un cavaler, o domnișoară, un cavaler și se făcea o armonizare în horă și în energia electromagnetică. De cele mai multe ori flăcăul își găsea fata complementară. Da, și se era făcea o logodnă. relaționarea asta de atingere, de empatie, conecta mult mai ușor sufletele. Acum la distanță trimitem poze, vorbim pe Facebook, este mai greu să faci conexiunea la nivel de suflet și probabil este unul din motivele pentru care multe relații nu rezistă în timp. Nu rezistă în timp și deci nu funcționează. Ce șanse oferi tu oamenilor care ascultă acum această emisiune? Ce șansă de a se transpune într-o nouă realitate? Ce șanse au? Sunt convins, au șanse foarte mari. Orice om, cum ți-am zis, când se armonizează și începe să fie atent la mesajele pe care le primește din jur, poate ajunge la deschiderea și la uniunea cu Dumnezeu. Cei care ne urmăresc și urmăresc astfel de informații, automat i-a adus cumva rezonanța sau noua gândire pe această cale. Este doar un punct din drumul lor către regăsire. Și sper ca informațiile pe care le oferim noi astăzi să-i ajute. Să-i ajute foarte mult. Creația, de fapt, înseamnă gralul, potirul pe care Dumnezeu l-a lăsat ca fiecare să se împărtășească din creația înconjurătoare, din natură. Să se bucure, practic, de creație, da. Și cea mai frumoasă stare pe care o trăim noi sau o perioadă este în perioada copilăriei, practic, de la 1 la 7 ani, când totul este posibil, acolo imaginația, debordăm de imaginație, de fapt, totul înseamnă creație. Și este o explicație foarte simplă acolo, copiii sunt până la 7 ani chiar pe unde alfa, care, culmea sau nu, că nu există coincidență, sunt până la undeva la 7 Hz, 7 ani, 7 Hz, după care se ancorează din ce în ce mai mult în materie. Să zicem, în materie, în repetiția pe care le oferim noi ca părinți, ceea ce observă ca deja creat. Ele sunt suflete pure care pot să-și păstreze puritatea și în timp, depinde de contextul în care se află. Sunt practic copii de lumină, da? Toți ne naștem copii de lumină. Mulți preferăm să alegem să ne înfructăm din acest măr, din această creație frumoasă. De obicei există o perioadă de înfructare de încă 2 cicluri de 7 ani, 14 ani și cei care au acea misiune și au programat acea misiune înainte de a intra în această realitate, în această paradigmă, își vor lăsa declanșatoare și examene, teste care le vin să le declanșeze acea informație. Adică pot să spun că la un moment dat am fost și ateu, dar m-a lovit ușor. M-a lovit ușor Dumnezeu. Când, în ce perioadă, la ce vârstă? Imediat după liceu, în perioada de facultate. Dar foarte, foarte repede am trecut. Contextul, prietenii, ai fost influențat? Probabil că există tot timpul o influență. Și prietenii și informațiile care le căutam atunci pe internet sau în cărți. Eram probabil foarte mult, nu era echilibrul ăsta între magnetic, electric foarte bine armonizat, practic. Ce înseamnă magneticul, ce înseamnă electricul? Definește cele două noțiuni fundamentale în creație. Magneticul este practic apa sau forța primordială care a creat această realitate. Electricul se creează practic în interiorul acestui toroid magnetic care se lovește pe el însuși și ne dă exact forma mărului. De aici avem și mărul cunoașterii, martor, că pentru a exista acea creație trebuie să existe un martor conștient și în interiorul acestui măr sau toroid spindle există cele două conuri de intrare-ieșire. Practic intrarea noastră, spirala de intrare în realitate și spirala de ieșire în realitate. Și în aceste structuri conice, ca și raportat la matematică, la geometrie, avem cercul, da?
Și de-aia se zice, când vrei să reușești, nu încerca, că rămâi prins în cerc, în hora respectivă. Da. Pe urmă avem elipsa. Elipsă de cunoaștere. Trebuie să mai adăugăm ceva la pachetul nostru informațional pentru a vedea mai clar ansamblu în care trăim. Urmat de parabolă. Parabolă, dacă ne raportăm la literatură, este o pildă. Da. Deci, practic, ai învățat pilda, jocul, ai trecut peste testul acela în sfârșit și ai înțeles că există, practic, o uniune și o simbioză între toate. Nimic nu este întâmplător, întâmplă este energie. Și ultimul nivel la care ajungeau pe vremuri hiperborenii de la Sarmisegetusa este hiperbola, de unde vine și hiperborean, practic. Și ei, practic, reușeau între aceste conuri. Cel mai înalt stadiu. Cel mai înalt stadiu, da. Păi ieși din cerc. Creativ. Că, practic, Zal Moksha, corect spus, preluat, ajuns de fapt și la vedici, la indieni. Zal este, cum bine știm, o legătură, o za, poate să fie de aur, de orice o legătură, un ciclu, și moksha reprezintă emanciparea, eliberarea. Deci tu practic depășești primul nivel de încerc și ai reușită, recreezi, sau lumina nouă, ușiță, ai ieșit în noua creație pe care ți-o manifesti în interior. Că practic, dacă facem o inversiune a imaginii, ceea ce e și corect în mecanica metafizică a creației, tot ce vedem în exterior e de fapt în interiorul nostru. Este doar o iluzie că noi privim în exterior. Această metafizică a creației este mult mai activă acum. În perioada, și un context al energiilor astrale mai puternic. S-a și simțit când am fost la Sfinxul și până la Omul. Se simte că e o deschidere, este o trecere, cum bine știm, în 2012 s-a pornit trecerea în epoca vărsătorului, deci varsătorul, se revarsă cunoașterea, se revarsă conștiința și e un aflux de informații și retreziri, practic, în mulți oameni. Ajutați oamenii să se reîndumnezeiască. Ei au trecut prin procesul ăsta de multe ori, au mecanismele necesare și, practic, ca înțelegere și comuniune cu Dumnezeu, ei și-au programat această redeschidere, rearmonizare cu tot ceea ce este. Reinventare, da. Într-un fel. Și automat aici apare că ne raportăm la creație, restructurarea. Ne reinventăm ca să nu apunem, am eu o formulare așa într-unul dintre poeme. Cea mai frumoasă din memoriile care mi-au venit în urma unor experiențe, cea mai frumoasă trecere e pe calea iubirii. Iubirea necondiționată și iubirea în cuplu, în familie, în armonizare, inclusiv între cei care au avut controlul și s-au dus pe negativ și ceilalți trebuie să se facă o conștientizare și o armonizare. O stare de puritate, asemenea unui copil. Așa un este, care se regăsește copil. Puritate, cum ai zis, foarte bine. Aceea, copilul, cum am zis, fiind foarte aproape imediat după naștere de starea alfa, el vine din magia celor două triunghiuri David, deci apa și focul, și dă purpuriu. Deci el urmează imediat după acea scânteie, acea iubire produsă. El vine cu iubirea cu care a fost creat de părinți, chiar dacă ei în timp poate s-au deconectat de acea legătură. Iubirea deschide punți spre lumii solare, spre lumii astrale, dacă este pură. Frecvența asta a iubirii pe puritate, deschide toate nadisurile și o anumită claritate a mentalului este altceva, pentru că în momentul în care sinapsele și pe emisfera stângă și pe emisfera dreaptă funcționează în echilibru, percep și la un mod autentic întreaga realitate. Așa este. Mai clar. Da. Poți practic deja se declanșează o sinestezie acolo. Chiar dacă mulți nu se nasc, exersând și armonizând lobul drept cu lobul drept-stâng, se
se deschide această legătură între sinapse, furtună între sinapse și practic se activează o sinestezie ce a rămas adormită pe o perioadă lungă. Și atunci încep să faci conexiuni, să vezi, totul se leagă. Sinestezia, pentru că încep și nu înseamnă, imaginile să curgă, da, și nu să înseamnă primești neapărat mesaje pe diagrame vizuale. Așa este, da, cum au clarvăzătorii, cum au cei care se conectează și meditează. Totul are și o latură, nu e numai magie fără sens științific, dimpotrivă, este știința cea mai frumoasă, este știința metafizicii, adică ceea ce putem percepe în afara fizicului. Fizic este ceea ce zic, am verbalizat cuvântul care pune în mișcare vântul, toroidul și creează lumea. Și practic când ieși în afara acestei creații poți să vezi multe alte creații. Cei care pot să fac salturi conștiente și au visuri lucide. Aceia pot capta informații din alte sfere, din alte lumi. Și așa zisele lumi paralele de fapt sunt toate suprapuse în noi, da. Primul nivel de interpretare o să fie evident influențat de subconștient, de programele care le-am primit aici. Dau pe bază ce îți activezi mai mult conștiința, de știința conului în cealaltă realitate. Practic ce se întâmplă? La nocturn, noc în oglindă con și turn, turnură, întoarcerea se întorc exact conurile respective. Deci automat orice om face saltul hiperbolic. Să vorbim puțin și de principiul oglinzii. Cum îl dezvolți tu? Cum aduci explicații oamenilor care ne privesc? Pentru că mulți sunt în derivă, au primit niște mesaje false, distorsionate. Oglindă în oglindă, da. Ce reflectă oglinda? Reflectă probabil imaginea pe care nu vrei să o observi în tine. De obicei, ca și interacțiuni energetice, oglinda ta îți aduce și conflict, dar poate să-ți aducă și iubire. Depinde ce manifesti tu la nivelul cel mai pur. La nivelul de supraconștient, armonizat cu... Deci îți reflectă propriul chip, exact. Dar și propriile teste... la un mod sublim sau la un mod atavic, la un mod grobian. Prezintă pe toate nivelele, și aici fizic și în astral, când ai și acolo anumite conflicte sau anumite regăsiri. Deci, practic, tu trebuie să spargi, să cucerești aceste oglinzi, să te vezi mai bine. Introspecție prin tehnica oglinzii? Da. Păi așa să faci cel mai bine prin... Practic, oglindirea ce-ți produce? Îți produce curgerea în interior. Ca și principiu și... Este acea călătorie inițiată în interiorul tău, la fel, să cobori și apoi să ridici tot ce este acolo jos și să alchimizezi în aurul ăla de lumină, să-l transformi balastul, dacă mai este acolo, să-l sublimezi în practic lumină. să ieși întunericul ce a mai rămas acolo, să-l alchimizezi în lumină. Acel zbor în jos, ca apoi să fie zborul cosmic, zborul uranic, eliberarea. Exact, să fie cât mai înălțător. Și să spune că practic cea mai frumoasă înălțare, cea mai frumoasă iluminare, după ce studiezi și punctul cel mai de jos, după ce te duci acolo și înțelegi ce este frica, înțelegi ce este ura și pe urmă le alchimizezi, le-ai cucerit deja și poți să manifesti latura creatoare, iubitoare. Și devii propriul tău stăpân. Cu tău stăpân și practic prin autocontrol, prin empatia asta cu tot ceea ce este, cu divinitatea, cu Omega, marea deschidere, practic pentru o scurtă perioadă poți să ajungi la acel potențial divin. Pentru că noi, fiind copiii lui Dumnezeu, orice părinte își dorește ca pruncii lui să-l depășească sau Cum se poate menține acea stare de creație continuă, acea stare harică de a fi tu însuți și de a te manifesta în toată plenitudinea simțirilor divine, ca și fiu al lui Dumnezeu, ca și copil al lui Dumnezeu? Starea se menține din experiență, nu pe o perioadă prin exercițiu, dar atunci deja te duci în liniște. În liniște deja nu mai vrei să te raportezi nici la bine, nici la rău.
deja tu dizolvi, știi că ele sunt un ansamblu și stai pe liniște, pe lin este. Deci stai pe linia și acolo e o stare practic de plutire. Eu am simțit-o cum aș pluti în pântecul mamei, foarte plăcut. De abandon divin, exact, așa? abandon, ca un abandon se simte, e o eliberare și un calm de nedescris. Și practic când vrei să reiei jocul ăsta al oscilației, că practic noi oscilăm aici între lumină și întuneric, între a fi și a nu fi, cum foarte bine a expus William Shakespeare. Will I am, eu sunt voința care agită, shake the spear, realitatea sau coloana aceasta de lumină. Și după un moment de liniște, în acel moment poți să recreezi un întreg univers, o întreagă lume, pentru că deja ești în matricea divină și ori te întorci la un alt joc, o altă creație, ori poți să intri în creația ta. În propria creație, da? Adică în raiul pe care tu ți l-ai gândit. Raiul, de fapt, este supraconștiința. Da, și asta e problema la mulți oameni. Să nu se gândească la rai și iad, să vizualizeze o lume mai bună și pentru ei și pentru ceilalți și automat ei se vor duce prin empatie, vor face saltul acela în viața următoare și ăla va deveni raiul lor. Deci, înainte să venim, lumea de aici pentru noi era văzută ca un rai. Și este un rai. Dar la început să-ți faci raiul tău pentru a încerca să-i schimbi pe ceilalți și să-i aduci în acea stare vibrațională de rai, de supraconștiință. Frumusețea să te regăsești pe tine ca să poți să... Da, te regăsești pe tine și practic și pe urmă... o mare grădină. Cei care care vor rezona practic cu noua ta deschidere și sunt pregătiți să înțeleagă jocul de ansamblu, să vadă Matrix-ul din afară, practic se vor alipi aceste dorințe de recreere. Și dorința aceasta poate merge pe un portativ și fiecare notă muzicală să reprezinte o altă personalitate într-un arpegiu frumos. Și așa ar trebui să fie, că pe armonie totală. Aceasta dă frumusețea creațiilor, practic. Trebuie să ai din fiecare, nu poate să fie toți la fel. Ar fi monoton, ar fi practic care înstopa creația în sine. Dar când se realizează fenomenul ăsta de rezonanță deplină, atunci simți cu adevărat că ești în raiul ăla primordial. Cel puțin eu am încercat de câteva ori lucrul acesta. Și chiar în tabără acum, cei 11 care ne-au întâlnit. A fost super, da. O amintire de pus în ramă în tabloul vieții mele. Da, exact armonizarea asta de care ziceți te duce foarte aproape de apa aceea, de liniștea aceea. De liniște, de spuma cosmică, știi? Așa, când pluteam ca spirite primordiale, fără să ne dorim foarte mult Doamnele le văd mai frumos. Noi, ca băieți, le vedem mai de aceea l-am și invitat pe Alexandru Neacșu în această emisiune pentru a prezenta și din punct de vedere științific acest joc al creației repetitive la nivel individual și la nivel colectiv. Ce sfaturi mai pot primi ascultătorii de la tine? Probabil referitor la acest joc al creației pentru a-și schimba realitatea în care ei trăiesc. Să nu mai fie sufocați de realitatea înconjurătoare. Automat cei care nu se simt bine în pielea lor, nu simt că sunt împliniți, automat realizează că ceva în ciclu, în paradigma în care și-au creat-o cu sfatul sau influențați de alții, nu le face bine. Și automat trebuie să vă armonizați cu inima, să ascultați mesajele din interior. Pe urmă, chiar dacă vor apărea multe hopuri la început, pentru că se încearcă ruperea acestei paradigmei vechi, ruperea ciclului vechi, vă sfătuiesc să mergeți înainte, să aveți încredere în mesaje și o să vedeți practic că mesajele vă vin direct pe inimă, cu oameni iubitori, oameni deschiși
Încercați să balansați informația, să căutați cât mai multe surse ca să vedeți ce rezonează cu voi, ce vă activează punctele energetice. De exemplu, la mine, când o informație știu că este corectă, imediat simt energia Kundalini cum se ridică pe coloane. Ca o căldură, Eu o simt ca o furnicătură, da. O briză sau o briză de răcoare, depinde. Am observat că doamnele da. fiind pe magnetii simt căldură sau frig. Da. Da. Noi, băieții, majoritar, depinde de echilibru aici, de balanța interioară, ca o furnicătură, ca exact electricul, scânteia aceea. Confirmarea. Eu simt furnicăturile la Sahasrara când se lucrează pe echilibru. E clar o deschidere, deci, clar, și eu funcționez pe Sahasrara pe electric. Da, păi ideea e să le armonizăm, să există o armonizare. Cu electricul. Feminin cu masculin, da. Feminin cu masculin. Ele se contopesc ca și concept, da. Deci ăsta ar fi sfatul, stați când mai deschiși și la inimă și la minte și încercați să balansați cele două energii. Poți să treci în zilele noastre de acel travaliu al nașterii cosmice. Poți să treci de fiecare încercare la fiecare treaptă care corespunde fiecarei chakre în parte, adică poți sări peste etape în ziua de astăzi sau... Poți să avea o activare spontană, deci se poate face, da. Spontan. Am auzit atâtea povești că se duceau preoții tibetani să atingă o anumită stare, să condiționau sau erau condiționați de maestri că le au nevoie de 30 de ani de meditație. Ai deja o condiționare, deci condicție, dictezi paradigma să funcționeze. Dar nu este necesar totuși un efort spiritual ca și o ofrandă adusă divinității, acest tribut pe care îl plătești cunoașterii prin probe existențialiste, prin urcuș, prin munca aia lui Sisif de a ajunge sus, adică, până la urmă. Practic o bucurie pentru ceea ce ai primit, să oferi bucuria, cum facem și noi acum, e împărtășirea informației. Împărtășirea informației. Deci acum să mergem mai mult pe împărtășirea informației, chiar dacă noi am trecut prin foarte multe etape de prin încercări am avut și construcție, noi, reconstrucție, constructurare, deci structurăm noua paradigmă, nou con. Deci, mesageri ai noi lumi, doar prin faptul că ei audiază emisiunile în care tu ești prezent, se pot îmbogăți foarte mult și pot să sară etape. Exact. Cum ești și tu ca prezentator, bine, tu ai un pachet info-emoțional foarte puternic. Dar mă gândesc la celelalte emisiuni unde au mai mulți invitați și automat interacționăm cu mai multă lume, cu mai multe energii și da. Stimulează acea trezire. Deci automat când tu ești deschis să comunici cu mai multă lume, automat fluxul de informații îți vine mai repede. Deci asta ține tot de deschidere. Stimulează trezirea, aceasta poate să fie instantanee și nu e musai să mai treci printr-un catarsis ca să ajungi la iluminare. Nu e musai să fii puznic sau în termeni moderni ca să poți ajunge la conștientizarea supremă, la deschiderea conștiinței, știința conului. Și ca să dobândiți seninătatea așa a lui Alexandru și bucuria aia duhovnicească, care e secretul aici? Secretul nu e un mare secret, l-am tot repetat. E practic atunci când ceea ce-ți place, faci ceea ce-ți place, îl dai din suflet, nu aștepți nimic, în schimb că practic este un dar pe care și tu la rândul tău l-ai primit anterior. Dacă țineți minte filmul Pay It Forward, plătești în avans. Practic aici e secretul, să dai totul din suflet, inclusiv informațiile am conștientizat în timp, chiar dacă nu sunt percepute acum la adevărata lor valoare sau nu s-au dat toate foițele de ceapă la o parte, rămân acolo pe viitor ca și declanșatoare când omul își va îmbunătăți bagajul informațional și emoțional prin trăiri. Deci deschiderea, fluxul acela vă va aduce fericirea, că automat când apar blocajele, apar și nemulțumirile.
De ce România nu și-a păstrat numele de Hiperborea, de Geția? Există automat, vreo șansă? chiar dacă aici au fost primii oameni după ce s-a creat stabilizarea, realitatea, pentru cei care se deschis informației, dragonul Munții Carpați au format de dragon și el fiind plin de aur este practic dragonul de aur. Dragonul de aur, da. Și aurul, știind numărul lui 79, reprezintă exact numărul conștiinței. O să intrăm probabil în altă... Da, când o să vorbim și despre dragonul în de aur. detalii, da. Totuși aici puțin... Practic s-a făcut, chiar dacă noi am plecat de la forma de copii creatori de zei, de oameni de lumină, automat, ca să cunoaștem și să ne bucurăm de starea aia, trebuie să coborâm. Este vorba de oscilația de care spuneam. Deci stai prea mult în lumină, deja pierzi gustul ei, nu mai te simți acolo și tu trebuie să ai un mic, o decădere conștientă și de regăsire. Și practic asta e frumusețea acestui joc, tot timpul regăsirea, reclădirea, reconstruirea practic realității. Ca Shiva. Da. Distruge și reconstruiește. Fănisul, de fapt ăsta e fănisul. Da. Și acum cu epoca vărsătorului ajungem, dacă o alipim de mitologie, în epoca de aur. Da. Deci practic epoca de aură, de redeschiderea conștiinței. Empatia cu întreaga creație va trebui să fie stimulată prin tot felul de emisiuni care au rolul de a aduce un plus în conștiință, emisiuni în care oamenii maestri care au ajuns la o cunoaștere supremă, la o conștiință de avatar, cum spun eu, sunt capabili să împărtășească din cunoașterea lor celor care sunt treziți sau pe cale să se trezească, ca un preambul pentru noua lume ce ne bate la uși. Ne luăm la revedere de la telespectatorii noștri. Pentru invitație și ocazie Alexandru, de a colabora, pentru rezonanța noastră și pentru feedback-ul nostru. Emisiunea program Steaua Albastră continuă pe o efervescență de noi episoade pentru a avea acea împlinire și finalitate să aducem Steaua Albastră acasă. Într-o notă de încheiere, Steaua Albastră sau Scânteia Divină din noi se va retrezi în curând, ca și o mantră la ce ai spus, amin, a să lua aminte la tot ce a spus Maria, pentru a putea porni ciclul acela din subconștient și a materializa mai ușor noua lume de lumină. La o nouă emisiune o să avem tema Steaua Albastră. Pe curând! Mulțumesc!